Iată-ne la cea de-a treia ediție a concursului de scenete Vreau să cresc mare și frumos, mâncând sănătos, al cărui scop principal este formarea unor comportamente alimentare sănătoase la elevi. Vin din culise, am văzut în culise nenumărați elevi frumoși și probabil sănătoși după fețele lor zâmbitoare și deschise. Dacă și noi cu acest concurs, alături de alte organizații, alături de alte instituții, de mass media, de părinți, de biserică și așa mai departe, contribuim măcar cu 5% la frumusețea și la sănătatea acestor copii, acest lucru nu poate decât să ne bucure foarte mult. De fapt, este garanția că vom avea generații sănătoase și frumoase în viitor. Din păcate, prietenul multor adulți, și acum mă refer doar la adulți, este comoditatea. Am observat, și acum vreau să fiu punctual, această comoditate se manifestă la nivelul lipsei de mișcare a adulților. Preferăm să mergem foarte mult cu mașina. De fapt, Eva este blocată la ora 8 atunci când părinții își duc copiii la școală. De asemenea, văd tot mai puțini adulți pe terenurile de sport. Aceștia, părinții voștri, aceștia preferă să stea în fața televizorului, în fața calculatorului, pe internet, să vorbească la nesfârșit. La telefonul mobil, care este un obiect util, dar folosit în exces, provoacă diverse tulburări, în loc să facă mișcare, să aibă o viață activă, așa cum se întâmplă și cum se promovează în toate țările occidentale, toate orașele din Europa au piste pentru biciclete. Din păcate, undeva există doar o pistă de biciclete de 200 de metri folosite de pietoni. Cum treci în Ungaria, sunt nenumărat sute de kilometri de benzi pentru biciclete și lumea merge pe jos, protejând mediul, făcând economie și protejându-se pe ei în sensul că fac multă mișcare. În al doilea punct pe care vreau să-l subliniez aici, în legătură cu comoditatea adulților, este faptul că aceștia, și eu, și mulți dintre cunoscuții mei, mâncăm orice, oricât și oriunde. Nu ne punem, mâncarea s-a desacralizat. Dacă bunicii noștri se rugau înainte de a mânca și ofereau aceste mâncări în sens cât de cât ritualic, noi mâncăm fără niciun scop și fără niciun Dumnezeu. De aceea, foarte mulți dintre adulți sunt bolnavi, suferă de boli de nutriție, de boli de metabolism, suferă de diabet. Foarte mulți. Dacă veți merge la spital doar în vizită, o să vedeți că secțiile de boli cardiovasculare și de diabet sunt pline de adulți. E bine, acest comportament negativ pe care noi îl inducem elevilor datorită faptului că noi nu ne comportăm așa cum ar trebui, adică sănătos, nu avem un stil de viață sănătos, îl inducem copiilor și aceștia la rândul lor vor avea și au un stil de viață sănătos cu urmări deosebit de grave. În județul Hunedoara, numărul elevilor cu diabet este unul dintre cel mai mare. Niciodată, probabil, elevii nu au fost atât de nesănătoși ca astăzi din cauza acestei alimentații și din cauza stilului de viață nesănătos. De aceea, unul dintre obiectivele noastre principale, deși suntem psihologi, este să lucrăm la mentalități, la schimbarea acestor comportamente și la educarea lor. Am fost un pic cam dar trebuia și acest moment. Vreau să-i felicit astăzi pe toți cei de față pentru că au declarat comoditatea un dușman public, un inamic public. Și în loc să stea acasă la televizor sau să nu repete în timpul lor liber, au ales să aibă această activitate foarte creativă și foarte sănătoasă pentru ei, pentru familiilor și pentru întreaga comunitate. Astăzi toți cei care vor urca pe scenă vor fi vedete pentru câteva momente. De asemenea, vor fi premiați toți cu produse alimentare. Avem acolo vreo 200 de kilograme de produse alimentare pentru toți drept urmarea activităților depuse de timp liber. Îi felicit încă o dată pe toți cei care au declarat comoditatea inamic public astăzi. Poate că unii dintre voi am văzut și la etapa pe școală sunt triști, că vor pleca de aici fără locul întâi. E bine, trebuie să vă spun că locul întâi se va acorda astăzi pentru merite artistice. Locul 1, 2, 3 și mențiune. Aceștia
vor fi câștigătorii concursului astăzi. Dar învingătorul secret al concursului și marele învingător nu-l vom cunoaște decât peste 10 sau 20 de ani, atunci când poate ne vom întâlni pe stradă și o să vă văd la fel de frumoși și de sănătoși ca astăzi. Și atunci o să vă spun, iată, tu ai câștigat concursul Vreau să fiu mare și frumos mâncând sănătos. Deci, astăzi vor fi doar câștigători, dar marele câștigător va fi peste 10 sau 20 de ani, când ne vom mai întâlni din nou. Vreau să aduc mulțumiri tuturor învățătoarelor care sunt foarte apropiate, am văzut și la etapele pe școală, sunt foarte apropiate de acești elevi, de asemenea colegilor mei psihologi, părinților care au creat, au investit, unii, o să vedeți, în costume, foarte multă creativitate, foarte mult timp liber și foarte mulți bani. De asemenea, vreau să le mulțumesc membrilor juriului, avem oaspeți de seamă, Adelina, colega mea, o să vă spună despre persoanele din juriu, care vor da o prestanță și o importanță foarte mare acestui concurs. De asemenea, vreau să le mulțumesc conducerii Consiliului Județean, care a acordat premii așa cum nu au mai fost niciodată la acest concurs până acum. De asemenea, Episcopii Ortodoxe Adevei și Hunedoare, care este nou înființată, dar se implică în aceste proiecte cu toată deschiderea. Le mulțumesc colegilor care au realizat afișul. Sunt colegi psihologi și diplomere. De asemenea, colegii noastre prezentatoare, care prezintă în fiecare an acest concurs și care îi mulțumesc. Mulțumesc de asemenea echipei logistice de la Casa de Cultură care asigură organizarea spectacolului. Mulțumesc echipei de sunet. De asemenea, mulțumesc tuturor colegilor de la Centrul Județean de Asistență Psihopedagogică, care au fost alături de voi în fiecare moment al acestui concurs, care au cuprins, evident, și momente de consiliere la școală, consiliere de grup. Și acum, înainte să mă retrag, vreau să știu dacă sloganul acestui concurs vă este bine cunoscut. Vreau să fiu... Mai tare încă o dată. Vreau să fiu... Să vedem că sunteți niște copii frumoși, mari și veți fi câștigători. Astăzi toți. Încă o dată vă felicit și vă urez succes!